Și ca comparație, noi, într-un singur an, în anul 2018, finalizăm și reparăm peste 1600 de kilometri. Bună ziua! Ne aflăm pe strada centrală din comuna Pepieni. Drumuri bune, organizate de către Partidul Democrat. Iată, chiar am să murdăresc. Mâine și-ați vă arăt asfaltul pus direct pe pământ. Uitați, ia uitați-vă, ia. Ia că uitați-vă, oameni buni, ia. Asta e asfalt pus direct pe pământ, oameni buni. Astea sunt drumuri bune. Ia uite. Ei, băieți, asta e asfalt pus la voi. Asfalt pus direct pe drum, oameni buni. Ia uitați-vă. Ia că drumuri bune a guvernului. Alo! Eu nu pot să omit aici posibilitatea să mulțumesc public muncitorilor și tuturor celor care au contribuit și vor contribui în continuare, reșind din faptul că lansăm și alte proiecte, la construcția drumurilor în Republica Moldova. Unii bitum! Da unde-i bitum? Cum vorbești, opa? Păi cu guvernul! Așa, hai, stai! Indiferent de faptul dacă îmi place ori nu această guvernare, trebuie să recunosc că ea chiar face treabă bună. Asta este o vorbă care am auzit-o eu, personal, la cetățeni în sate. Iată, uitați, oameni buni, cum se repară drumul la Pepieni. Eu vroiam să-i laud, dar uite acum, uitați ce se întâmplă. Ia uitați-vă, domnule, veniți în coaș, vă uitați. Nu s-o prins în cărășturile. Să așteptăm să prindă. Este pentru prima dată când un partid de guvernare merge la cetățeni să-i asculte și în mod real își construiește agenda sa de lucru și proiectul politic după așteptările oamenilor. Хули ты пиздишь, сука, животное ебаное?